3-2 atunci pentru actuala campioană a României. A trecut însă mult timp de atunci. Universitatea are ca obiectiv acum salvarea de... Acum Gheorghe conduce din grozav. Minutul 9, grație reușitei lui Cristi. Acum ce centrare bună pentru Dinu, care se grăbește și a fost oricum poziție. Și iată și faza din care Universitatea... Pasa lui Ciupe, foarte frumoasă trecerea lui Gheorghe, go, nu, pe lângă poartă, mingea a mângâiat plasa laterală. Excelentă acțiunea Universității Cluj. Vasile Gheorghe, iată, o pătrundere pe centru, dar a căutat să-și pună mingea pe dreptul, putea să accelereze aici, să se ducă pe stângul. A trimis puțin pe lângă poarta lui Irimia. Undeva departe, Vasile Gheorghe are posibilitatea unui șut. Trage Gheorghe, scoate Irimia. Foarte frumoasă parada lui Ionuț Irimia la acest șut al lui Vasile Gheorghe. Meci în care portarul ieșenilor a demonstrat. Bota se joacă foarte deschis, lasă destule spații și 5 minute ale partidei. Din prima pasează în 2, face greșit însă. Pasă în adâncime pentru Clayton, când nu se apără acolo, depășit Clayton. Paulinho, Vasile Gheorghe, trage Gheorghe, Drăgici. Vasile Gheorghe spre Alex Dos Santos, Dos Santos. Vasile Gheorghe levită pe Astafei, Vasile Gheorghe pe